Salut! Am venit cu noi vești pentru pasionații de sport și de pariuri sportive, evident. Prietenii mei au lansat... S-a auzit un motor. Prietenii mei au lansat aplicația la ponturi și pronosticuri. Aplicație care îți generează automat bilete cu pronosticuri pe care poți să le joci la orice agenție. Poți să spui câte numere de meciuri vrei per bilet, iar biletele pot să fie în număr nelimitat. Ce mi se pare foarte tare la aplicația aceasta făcută de băieți este că îți oferă procentaj al pronosticurilor zilnice de peste 80%. Haideți să vă arăt cum o descărcați și cum funcționează ea. Acum că ați aflat de unde descărcați aplicația la ponturi și pronosticuri, respectiv din Google Play sau din App Store, vreau să vă zic că în aplicație găsiți două secțiuni foarte importante. În partea de jos este secțiunea Vezi toate predicțiile, unde găsești toate pronosticurile disponibile, din care alegi ce jocuri dorești să joci pe bilet. În secțiunea Generează o să îți generezi practic propriile bilete. Trebuie doar să selectezi ziua și numărul de meciuri pe care le dorești pe bilet. Mai găsești și secțiunea Bilete câștigătoare, unde observi și verifici rezultatele zilelor precedente, iar eu tare mult aș vrea să intri și în secțiunea Review, unde să citești părerile abonaților noștri.